Vă era dor de Tiguan și dacă vă era dor, vă arăt astăzi un model care este cap și e și înmatriculat. E 2 litri diesel, 140 de cai, Euro 5, 237.000 de kilometri din 2014. Wow! Și jante de aluminiu cu anvelope de iarnă. Are și cârlic de remorcare. Wow! Ce frumos arată scaunele! Cap pe praguri. Haideți să vedem și interiorul. Cutia este manuală, în 6 rapoarte. Are și dublu climatronic cu încălzire în scaune. Wow, are și navigație cu touchscreen. Are parcare automată cu senzor de parcare și start-stop la semafor. Wow, volan din piele cu comenzi și pilot automat. Mamă, ce kilometri buni are. Bun. Și autohold are. Oare cât costă? Păi hai să-ți spun, e doar 12.000. Eu sunt Alexandra de la Danove. Dacă ți-a plăcut acest Tiguan, lasă un like și un follow.